Ok, nu m-am uitat la pe YouTube la astea roșii, dar o să-l facem pe astea normale. Ok. Pentru că n-am zis de foarte multe ori că... Oh, you. You're free to go. Nu bingo. Not really. Practic, uneori trebuie să aștepți toată povestea aia ca să vezi ce se întâmplă. Mi se pare interesant. Bine, nu mi se pare foarte interesant, mi se pare plictisitor lame, da. Oh. Oh, shit. We'll try. Ăștia sunt panicii mei care au fost la mine. Vedem, am de băgat. Hey, he's escaping. Cine scapă? Nu scapă. Păi, era un șip. Stai puțin. Map. Asta, da. Acum una aici, poate. Și unul care e pe scară. Uite. Hey, Uite, he's escaping. dar și uite un bingo. Ok. Chiar dacă nu știu ce bingo. Ok. Chair. Și vreau să fac ceva. De data asta voi alege partea opusă față de data. Uite, aici voi ajunge într-un loc unde sunt oameni de ăștia de chestii, vorbesc, nu știu ce. O să încerc să apăs pe toți repede. Nu, mai era doar tipa. Ok, retry, share. Și mă duc fix în locul acela. Apoi. Și apăs și pe tipă. După aia pot să mă omoară cât vor. Shut up, janitor. You don't count. Now the next one on the Gata. Da, i-am pe toți. Ok. Deci, ce? Muto. Dar o să încercăm să dăm așa, câte încet. Știi? Că poate să fie câte o misiune de asta cu fiecare bingo. Cred că o misiune cu fiecare bingo. Asta mie singura mea explicat să pot să bine. Bine, mai sunt ending-uri, dar... Dar am uitat că nu trebuie să scăpăm. Sorry, băieții, dar sunt cam obișnuit sau. Da. Bă, dacă era să vedeți, dai să peste poate chestii de peste. Dacă trebuie să dai skip peste toate chestiile, toate nebunile astea, plictisitoare, chiar rătare. Fii atent, ducem aici. O să apăsăm da. Bun, nu bingo? Ducem la toate chestiile unde vrem. Bun, pe lângă Panda Gold. Da, i-am luat pe toți din puzzle ăsta. Bun, am dat puțin stop pentru că, da, era pe chestia răpază aia. Și vreau să fac... Ok, aici. Uite-te-ți. Asta să vreau să predez altceva. Take that! Bun. What is this? It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, I was just kidding. Let me try. This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial. I find the defendant, Henry Stickmin. Ok, sincer mă gândeam că poate merg ca toate variantele. Asta chiar e trist. Take that! Is that the bag the defendant hid in? Yes, but there's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in this bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag? What? If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside. But then, how did he do it? It's simple. He didn't. What are you saying? I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all. He was stuffed in there. By this very witness! What?
As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating. While he was in the bag, he was unconscious. This is absurd. Da, da, The da. witness was attempting to dispose Asta e of the prea body. mult când vedeți He left the asta. defendant in the bag, knowing he'd drive by on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others. But why would he do that? Why, to dispose of the body, of course. There were millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from his tomb. He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over. It's come back to haunt him now. This can't be happening to me! E foarte amuzant că gen eu într-un fel nebun. Well, that Sper că nu certainly scăpăm was an și la interesting final mai e trial. încă unul. However, I am now ready to Care deliver ăla my nu m-a verdict. marcat. I find the Unul care mănâncă defendant, un Henry sandwich. Stickmin, Nu știam că puteți să-i marchezi. A, uite, unul de parcătar. Bă, puteți să iei pe toate persoanele de acolo. Oh my fucking Christ, că sunt destul de... Hai să vedem câți avem până acum. Ok, hai să ne uităm câți avem. Values. Ok, deci... Ne trebuie ăsta la închisoare, ăsta știu unde e. Ăsta că mi-am scos, știu unde e. Ăsta, știu unde e. A, da. Mai sunt doi afară. Ok, map. Uite. Văd asta un poster. Poster. Ah, what? Deja n-am? Ok. Am că se poster. Bun. Shit. Trebuie să ascult iar asta. Bun. well, that certainly was an Suntem la interesting trial. sfârșitul chestii. However, I am now ready to deliver my verdict. I find the defendant, Henry Stickmin, Bun, fiți atenți. Unul aici. Bă, era unul care a fugit repede, nu. Henry Ok, Stickmin, bun. Deci îmi țin clicul. Yes! L-am luat. Bine, l-am luat chiar pe toți oamenii, dar sunt mult mai mulți. Mult mai mulți. Dar vreau să fac măcar încă unul în plus. Știu că e acela. Dar atunci nu știam că poți să colecționezi. Adică să descoperi despre ei. Bun, deci fiți atenți. Cu dârlurile aia. Hai să cumpăr două. Uite, unul e acolo. New Bingo. Ăștia băi aveam, ăștia sunt paricarii mei. Ăsta l-am luat cu noi. Ăsta nu. Ok, nu știam că chiar trebuie 4. Oh, destul de noi bingo, destul de mulți bingo. Și aici nimic. Ok, și cred că putem să spunem că am terminat jocul. Dar, hai la BIOS. Deci, îmi trebuie... What? Robotul ăsta l-am văzut? De fapt, cred că l-am văzut. Ok, mai trebuie, nu chiar foarte mult, dar tot mai trebuie. Deci, dacă soade, nu uitați pe noi, ca noi zim de viitoare, pa!